Vladimir Zelensky a ajuns în această după-amiază în Slovacia după vizitele scurte din Bulgaria și Cehia. Tot azi a așteptat la Istanbul, unde va discuta față în față cu președintele turc Erdogan. Discuțiile au loc cu doar câteva zile înaintea summitului crucial al NATO, iar liderul de la Kiev cere un semnal clar de la toți aliații că țara sa va intra în NATO. În Bulgaria a cerut accelerarea livrărilor de arme, doar că s-a lovit de refuzul președintelui Rumen Radev, cunoscut ca susținător al Rusiei. Insistăm pe acest detaliu și stăm de vorbă acum cu domnul Vladimir Mitev, jurnalist bulgar. Vă salut, ne auzim, domnule Mitev. Salut, vă aud foarte bine. Concret, ce ajutor a obținut Zelensky de la bulgari? Ne puteți spune? Dacă ne uităm la chestiile formale, au fost semnate două declarații, una dintre care prevede sprijin politic tot cuprinzător cu privire la drumul euroatlantic al Ucrainei. Trebuie să spunem într-adevăr că în timpul guvernului interimar, care a fost numit de președintele Radev, s-a creat o impresie că Bulgaria e un pic mai reținută la sprijinul pentru Ucraina. De exemplu, Bulgaria atunci nu se alătura la proiectul de livrare de obuze pentru Ucraina. Odată cu venirea guvernului Denkov, care a fost investit acum o lună, s-a schimbat politica în acest sens. Bulgaria s-a alăturit acestui program. Deci, acum linia guvernului bulgar pare foarte clară. Pe de altă parte, a fost semnat și un document legat de colaborarea în domeniul de energie. Și asta poate fi foarte surprinzător, dar Bulgaria are la dispoziție două reactoare nucleare. Asta face parte din planul Bulgariei de a participa la reconstrucția Ucrainei? Nu s-a vorbit în acest sens în media și cred că încă departe de a spune cum anume va fi reconstruită Ucraina, pentru că încă războiul nu s-a încheiat. Ceea ce s-a spus despre această posibilă achiziționare a acestor reactoare a fost că există posibilitatea ca Ucraina să cumpere aceste reactoare cu fonduri europene, care sunt livrate după un anumit mecanism european. Și a fost o întrebare în acest sens către Comisia Europeană, care a spus că nu există piedici dacă Ucraina își dorește așa ceva. Acum, domnule Mitev, toată lumea s-a uitat stupefiată la show-ul făcut de președintele dumneavoastră ieri la masa tet-a-tet cu Zelensky. Nouă ne-a arătat fața pro-rusă a Bulgariei, dar nu e singura în Europa. Tocmai de aceea Zelensky a făcut acest tur de forță. Vezi Cehia, vezi Slovacia acum și diseară se vede cu Erdogan în Istanbul. Acolo, bulgarii ce cred? E conflict sau e război ce se întâmplă în Ucraina? Cred că Radev însuși am ascultat această discuție care a fost, în măsura în care a fost permisă să fie ascultată online. Radev însuși a spus după reacția lui Zelensky la chestia cu conflict că Radev mereu a crezut că e război și așa mai departe. Deci cred că ceea ce am văzut atunci poate că trebuie explicat prin poziționarea specifică a lui Radev în politică bulgară și în cea internațională, deci în plan intern. Mi se pare că el, într-adevăr, joacă sau încearcă să câștigă influența în zona suveranistă. Pe de altă parte, vedem că internațional el colaborează sau are relații mai bune cu cancelarul Austriei sau a fost, de exemplu, invitat la investirea președintelui Erdogan după ce a câștigat alegerile prezidențiale din Turcia. Deci, Radev cumva încearcă să fie împreună probabil cu țările care caută să fie un fel de pot între vest și est. Dar aș vrea un pic să... Foarte scurt, vă rog, domnule Mitev, pe scurt. Da, chestia e că nu știm cum se va încheia războiul din Ucraina și eu așa îmi explic poziția lui Radev. Mulțumesc tare mult, Vladimir Mitev, jurnalist bulgar, despre vizita cu scânteie, am putea spune, a lui Zelensky ieri în Bulgaria.